Sărina, îți mulțumesc. Amatorul de glume proaste, care a anunțat săptămâna trecută că va arunca în aer primăria Chișinău dacă Mihai Gimpu nu își va anula decretul referitor la ocupația sovietică, a ajuns pe mâna poliției. Tânărul de 26 de ani din orașul Ocnița le-a spus polițiștilor că era beat și împreună cu un prieten a hotărât să se distreze. Ambii sunt reținuți acum pentru 72 de ore. Polițiștii spun că l-au reținut ieri pe cel care acum o săptămână a anunțat telefonic că sediul primăriei este minat. Ce ați spus atunci la telefon? Spus că primăria este bombă, dacă Гимпу не отменит свой декрет, поплатится за него его племянника и дают Катаре nici nu știu cine este plемянник. Adică știu, dar nu știu cine e. După ce am venit la poliție, am înțeles. De ce nu mi-ați spus că iată să anuleze decretul dat? Toată lumea vorbește, dar eu am făcut pe capul baton să mă arăt că e geroi. Vă recunoașteți vina noastră? Foarte tare. Tânărul spune că special pentru această distracție a cumpărat un telefon mobil, iar în timpul apelului se afla împreună cu prietenul său la gara feroviară. Celălalt suspect este originar din raionul Soroca. Dacă vor fi găsiți vinovați, cei doi riscă până la 3 ani de închisoare sau o amendă de până la 10.000 de lei. Așa prevede 281 articolul Codul Penal, înseamnă că e închisoare de până la 3 ani sau o amendă de la 200 la 500 de unități convenționale, adică 4.000 sau 10.000 de lei. Pe 29 iunie, când a fost lansată alarma cu bombă, tot personalul primăriei Chișinău a fost trimis acasă, iar geniștii au verificat clădirea toată ziua și s-au convins că avertizarea a fost falsă. De la începutul acestui an au avut loc 4 alarme false cu bombă. La aeroport, într-un bloc din strada Lazou, unde locuiește liderul comunist Vladimir Voronin, la Ministerul Muncii și la primărie. Toate 4 cazuri sunt stabilite persoane și o bună parte deja sunt pronunțate instanțe de judecată. Și ce pedepse au primit? Pe primul caz, cum am raportat, înseamnă cazul de aeroport, deja instanța de judecată s-a pronunțat sau este amendat cu 6.000 de lei. Acelelalte cazuri deja se va informa mai târziu. Cine are bani poate să distreze mai departe, cam așa. Așa prevede legislația și nu puteți să facem nimic. Și anul trecut primăria Chișinău a fost evacuată din cauza unei alarme false cu bombă.